Bună seara tuturor, bine v-am regăsit, adică bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă serie pe canal. Este Shakes and Fidget și o să facem o misiune. Asta este personajul meu, are level 17, o să facem 18 și asta e armura mea, 80 armură, dexteritate 8, așa. Asta și asta și asta. Și nu prea am gold deloc. Deloc. Și. Decât vreau să-mi cumpăr acesta. Dar n-am 26 de gold. Iată, am ajuns la asta. Trebuie să-l bat liliacul ăsta. Am încercat de 1000 de ori să-l bat și nu mi-a ieșit niciodată. Stați puțin. Așa. Și poate începem și o serie de Minecraft, tot felul de chestii. Și voi face videoclipul ăsta de vreo 10 minute, nu? În porțiuni mici. Noroc 16. Iată, asta e bună. Inteligență. Ia uitați, vedeți aici, este am descoperit un de ala din Minecraft Pokémon, aici. O saga de Minecraft. Costumul lui, cum se cheamă? Batman. Și aici este una care clipește, o cască din asta care clipește, vedeți? Sunt cuțite. Uite și unul de asta. Și asta e de pe Steam. Shakes and Fidget, nu joc pe calculator, de pe internet. Ce este aici? Și mai avem încă 5 minute și 20 de secunde. Și ce să mai discutăm? Asta o să fie o serie așa mai opțională puțin. Minecraft-ul poate fac o serie survival sau jucăm pe un server și sau să jucăm cu prietenii. Nu știu, o să vedem. Încă nu știu nimic. Așa. Sunt pe lumea 8 aici. Tot felul de cacăciori. Primul loc. Ăla de pe primul loc este cu un level. Puncte lovit. Wow, ce bun e asta. Ia, scrie 100 de memorie este. Oleu, este mai mult de 100 de mii. Ia, 200 de mii este. Da, și computerul meu nu e chiar așa de bun, de gaming, așa. E mai simpluț, așa. E frumos. Și... Și cred că o să audă cineva pe fundal. Dar îmi cer scuze. Întotdeauna se aude pe aici pe fundal tot felul de oameni. Alții lucrează. Level 1. Am doar 5 pierci, un gol de an. Hai că voi învârti o dată, o cheltui, o ciupercă pentru voi. Și să vedem ce ne va pica.
Hai, mai dăm o dată. Poate ne-am picat 3 căpșuni. Yes! Fix acum vorbeam și fix ne-am picat. Hai, încă o dată, niște căpșuni. 7 gold. Super. Hai, mai departe. Wow, 657. Cât mai avem până facem level? Mai avem puțin. Ne mai doar și încă 2 minute. Să vedem cât am filmat noi. Filmat 5 minute. Să vedem niște setări video. Toste. Moneștit. Așa. Mai avem încă niște minute. Voi filma vreo 10 minute, așa. Să fie mai lung ușor, să nu filmez de vreo 3 minute. Așa. Cred că s-a auzit cineva pe fundal. Îmi cer scuze. Pe urmă, după ce facem așa, am revenit. Revenit a intrat cineva peste mine. Și acum se termină și misiunea ta. Putem să terminăm să încercăm celelalte muniții. Mai încă 4 secunde, 3, 2, 1. Ne mâncăm cu leon de zăpadă. Ce șmecher. Facem praf. Am găsit 6 9 gold și 77 argint. 1300 și ceva experiență. Și eu o să pun aici o misiune. Și până data, eu o să pun o misiune așa și eu o să închid filmarea. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!